Cea mai mare structură vie de pe Pământ. Marea barieră de coral, peste 2000 de kilometri. Corect. Singura pasăre care cântă și în timp ce zboară. Ciocârlia. Corect. Pictor italian, autor al tabloului Gioconda, expus în Muzeul Louvre din Paris. Nu contează cât de multe știi. Pentru un minim de cultură generală, trebuie să cunoști capodoperele picturii universale și autorilor. Ziarul Adevărul lansează colecția Pictori de Geniu. 14 albume cu cele mai frumoase picturi din lume. Câte 160 de pagini despre viața și opera celor mai importanți pictori. Michelangelo, Leonardo da Vinci, Picasso, Dali, Nicolae Grigorescu, Rembrandt și mulți alții. Acum, în Biblioteca Adevărul, colecția Pictori de Geniu. Din 16 septembrie, în fiecare miercuri, numai cu ziarul Adevărul și Adevărul literar și artistic, la doar 12 lei și 99 de bani. Cărți esențiale pentru cultura ta generală. Primul volum al colecției gratis. Viața și opera lui Michelangelo. Miercuri, 16 septembrie cu ziarul Adevărul. Joi, 17 septembrie cu revista Dilema Veche.